Hi, I'm Jen Shou. Intervening on paradigms and transcending design boundaries, I am here to redefine and shape the possibilities of architectural understanding, with the intention of communicating to our clients and partners the perspectives of future projects, facilitating them to generate and explore their own perceptions, emotions and projections. Așa își întâmpină o organizație de design arhitectural din capitală vizitatorii. Gensho este un ghid virtual, un avatar cognitiv bazat pe inteligența artificială și cel care ne va explica care sunt detaliile de importanță majoră ale uneia dintre clădirile de locuințe high-end pe care studioul le-a realizat în nordul capitalei. For both the exterior and interior, the selection of finishes and materials used is made to tell the same story. The balance of warm tones, neutral shades, together with varied textures, the lighting system, and the glass used for the balconies, all come together for a distinguished harmonization of the space. Prin integrarea inteligenței artificiale în proiectare, organizația nu numai că a îmbunătățit procesul creativ, ci și a contribuit la construirea unor locuințe adaptate la nevoile viitorilor locatari. Pentru foarte multe ansambluri imobiliare de lux se asociază termenul high-end. Ce înseamnă high-end? Termenul de high-end este folosit pentru a defini îmbinarea perfectă între ultima tehnologie în domeniul dotărilor, finisajelor și construcțiilor și atenția și detaliu foarte aprofundat pentru ceea ce înseamnă arhitectură și design. Înseamnă crearea unui mediu de locuire perfect, nu doar a unei locuințe ca nevoie. Înseamnă transformarea locuinței din nevoie în locul care îți produce plăcere și unde te simți întotdeauna acasă. Această îmbinare perfectă are ca rezultat nu numai locuințe care se adresează viitorului, ci și crearea de experiențe arhitecturale personalizate. Viziunea inovatoare a organizației a fost aplicată și la construcția acestei clădiri de locuințe, unde arhitecții au avut în vedere viitorul, iar metaforic și-au intitulat proiectul Coregrafia ritmului temporal. Coregrafia ritmului temporal este un motto, o metaforă pe care noi am construit-o în ideea de a susține conceptul arhitectural pentru acest proiect. În contextul general, este nevoie de a pune un element de legătură metaforic între cele două spații în care trăim, spațiul extern și spațiul intern. Noile tehnologii nu sunt doar instrumente de lucru, ci și parteneri creativi pentru arhitecți. Având acces la o vastă bază de date, materiale și tehnologii de ultimă generație, acestea pot oferi sugestii și propuneri ghidând echipa în procesul creativ. În situația proiectului nostru am luat în calcul un ritm care să genereze câmpuri vizuale bazându-se în mod special pe contrastul bazat pe lumină și umbră. Intenția volumului exterior a fost să-l tratăm cât mai monocrom posibil, folosind doar 2 tonuri de materiale, pentru a-i da voie umbrei să-și joace rolul în ansamblul volumetric. În ultimele decenii, arhitectura high-end a evoluat spre o formă mai sofisticată, îmbinând designul estetic cu funcționalitatea și sustenabilitatea. Care sunt elementele distinctive pe care un potențial client le regăsește în ansamblul dumneavoastră? Sau, mai bine zis, de ce elemente distinctive trebuie să țină cont pentru ca investiția sa să fie justificată? Trebuie să fie atent la achizițiile pe care intenționează să le facă să corespundă cât mai multor nevoi pe care le are. Un client care vine să caute o astfel de locuință știe foarte bine ce are nevoie pentru confortul lui. Are nevoie ca sisteme precum climatizarea, încălzirea, să fie de ultimă generație, să fie capabile ca pe o proiecție foarte îndelungată de timp, să spunem atemporale, să asigure acest confort și să asigure dorința și ideea lui despre ce înseamnă confort într-o astfel de locuință. Ai nevoie de o arhitectură și un design care să fie, aș repeta termenul antemporal, dar care să fie în continuare într-o armonie perfectă, interior-exterior, să-ți asigure acea plăcere a casei de fiecare dată, de elemente personalizate pentru tine și pentru locuința ta, întotdeauna. În episodul următor vom vedea care este procesul de fabricație al sticlei și de ce ferestrele acestei clădiri sunt speciale, dar și cum inteligența artificială și ultimele tehnologii de fabricație schimbă modul în care aceste locuințe sunt încălzite și răcite.